latte condensato. Bună ziua, dragii mei, eu sunt Camelia și astăzi vreau să vă prezint această rețetă de lapte condensat. Se face foarte repede, puține ingrediente și o să avem nevoie de 300 de grame de zahăr, 250 ml de lapte, 30 de grame de unt, un praf de sare și o linguriță de amidon de porumb. O să mai avem nevoie de un vas unde o să fierbem laptele condensat, de un tel și de un vas unde o să-l punem după ce se răcește. Acum în o liță o să punem zahărul, laptele, adăugăm și praful de sare și untul. Amestecăm. După ce untul se topește, o să dăm focul la mic și o să amestecăm până se îngroașă, circa 10-15. Untul s-a topit, o să dăm la mic și amestecăm continuu până se îngroașă, circa 15 minute maxim. Acum o să adăugăm și amidonul. Aici am o lingură de amidon, un pic de lapte am să-l dizolv. Acum o să-l punem în oală și amestecăm. Și lăsăm să fiarbă. Amestecăm încet, la foc mic. Au trecut 15 minute, laptele condensat este gata. Oprim. Laptele condensat s-a răcit, acum o să-l punem într-un vas. Îl acoperim cu un capac și îl ținem în frigider pentru câteva zile. Dacă dorim să-l conservăm pentru mai mult timp, o să-l punem în vase, în borcane sterilizate și le întoarcem cu curent jos și se păstrează pentru mai mult timp. Lapte condensat. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Vă doresc multă, multă sănătate și numai bine. Vă pup dulce pe toți și vă urez o zi frumoasă și ne vedem cu următoarea rețetă. La revedere!